Am revenit la Dinamic Park din Chiajna pentru prima semifinală a campionatului de bikini fotbal, care poate să înceapă. Se întâlnesc în această partidă Dinamic și Lebăda. Dinamic în alb, Lebăda în nuanță închisă, în mov. Dinamicul a învins cu 5-4 în primul meci pe SWAT, în vreme ce Lebăda este singura echipă care s-a impus în timp regulamentar, fără lovituri de departajare, a câștigat sfertul de finală cu SFI 4-0. S-a scântei acolo. Spuneam, fetele se dăruie, joacă fără menajamente, mai ales că acum miza e mai mare, este deja semifinală de competiție. Au jucat câte un meci și-au luat reperele și ce autogol! Două jucătoare de la Lebăda n-au reușit să stăpânească acea minge și au făcut astfel încât să și-o bage în propria poartă. 1-0. Un autogol absolut spectaculos. Un autogol de kilogramă. Era o glumă de vestiar al fotbaliștilor. N-are mâneri mingea în astfel de situații când exista un stop mai puțin reușit. Cred că se potrivește și în acest caz. Cele de la Lebăda vor executa o repunere din lateral. Mingea este însă greșită, trimisă greșit, mai bine zis. S-a speriat un pic portărița și a lăsat mingea adversarelor. Iată câtă agresivitate, din nou acțiune periculoasă la poarta Lebedelor, care sunt conduse cu 1-0. Primul gol încasat de formația Lebăda, care, spuneam, în sferturi s-a impus cu 4-0 și un șut din drop care trece peste poartă. Direcția era bună, numai că mingea a fost trimisă prea înalt. Un ricoșeu din genunchi peste poartă, rămâne 1-0 în favoarea celor de la Dinamic. Mihaela Costache preia șutul, este în adversar. Ea este cea care a marcat 4 goluri, toate cele 4 goluri în partida anterioară. Se consideră hands, chiar dacă a fost mai degrabă o acțiune de apărare a corpului la acea minge venită din apropiere cu multă forță. Poate fi un șut de acolo, se preferă o pasă. Oh, ce șut în bară! Iată că cele de la Lebăda încearcă să apese pedala de accelerație. Un stop ajutat un pic de antebraț. Lovitură cu capul imprecisă. Vă rog să mă credeți că sunt momente în care îmi găsesc cu greu cuvintele pentru a comenta ceea ce se întâmplă în teren, dar până la urmă e un spectacol frumos, un demers pentru promovarea sportului practicat la nivel de masă de oricine. Ar putea să înceapă și ploaia și atunci spectacolul ar fi și mai și. Câțiva picuri, câțiva stropi pare să că au căzut, cel puțin pe mine m-au atins, măcar nu mai este atât de cald. Dinamic are 1-0 după un autogol, cum greu se poate vedea, un autogol antologic. Două jucătoare de la Lebăda în preajma propriei porți și-au băgat mingea în poartă. O, atac acolo prin alunecare, mingea rămâne în joc.
echipamentul fiind destul de sumar, vă dați seama că orice contact cu această suprafață rugoasă sintetică este destul de neplăcut. Arbitrul trebuie să fie mai ferm când fluieră, pentru că nu reușește, iată, să le stăpânească pe jucătoare. Foarte războinice fetele și este ultima fază înainte de pauză. Conduce Lebăda cu 1-0. Capă de minge, da. Capă de minge. Așa. Minge preluată cu ajutorul mantinelei. Pauză. S-a auzit fluierul. Lebăda are 1-0, deși fetele parcă nu voiau să termine această repriză. Până la urmă ne oferă și nouă gura de oxigen necesară, care va fi încărcată cu pauză publicitară. S-a reluat disputa, dragi prieteni, 1-1 între Lebăda și Dinamic. Cele de la Lebăda sunt acum în posesia mingii. Și va fi lovitură de colț, o minge care a fost deviată. Nu, cred că am greșit, e 1-0 scorul pentru formația echipată în alb, pentru Dinamic. Nu e 1-1. Aproape să prind eu mingea, dar cât pe ce să fie dărâmat monitorul. Un șut din jumătatea proprie, mingea ricoșată tot la mijlocul terenului. O intervenție tare din spate care, dacă arbitrul ar fi avut cartonașe, putea să fie penalizată și cu galben. Nu este însă cazul. Bănuiesc că nici nu s-a discutat la ședința tehnică ce se întâmplă în cazul unei eliminări, pentru că totuși e o competiție prietenească. Fetele se cunosc între ele, iar scopul este acela de a promova, iată, o disciplină estivală, bikini fotbal. Mai multe elemente de tehnică, voită sau nevoită. Duminică faci schimbare, nu mai e. Ce intervenție frumoasă acolo, care face ca mingea să fie deviată între cele două volgi, componente ale parcului auto de epocă de aici, de la Dinamic, parc din Chiajna. Iarăși o minge înaltă, cum spuneam, spre colegul nostru cameraman, care s-a ferit el însuși, nu echipamentul tehnic. Da, e hands aici, mingea venea de la distanță, nu se mai poate imputa eventual faptul că și-a apărat o parte sensibilă a corpului. Un șut blocat cu călcâiul. Încă o minge ricoșată, ar fi culmea să-și mai dea un autogol, cele de la Lebăda, cum s-a întâmplat în prima repriză. Ce mobilitate inghinală acolo, ce sus a fost ridicat acel picior de portăriță. Dribbling lângă mantinelă, gol! Lebăda egalează prin aceeași Mihaela Costache, 1-1. Până acum ea este singura marcatoare a acestei echipe. 4 goluri în partida anterioară cu SVI și acum cel egalizator cu Dinamic. Unul la 1 așadar. Un șut din reluare, un șut care a lovit ambele mantinele și care a sărit spre poartă apoi. Hai, Mici, vine la poartă. Mihaela Costache aproape să marcheze din nou.
Minge trimisă din poartă în poartă, dar mult peste. Da, e clar, sunt un pic obosite și fetele, să nu uităm, sunt la al doilea meci. Va urma după această partidă o altă semifinală, cea care le va opune pe formațiile Valea cu Flori și Militari. Să sperăm că nu e gravă acea accidentare. Contactele, cum spuneam, sunt dure, echipament de protecție nu există, ca în fotbalul clasic. Dați-mi apă! Și este punct final, iarăși avem nevoie de departajare pentru că nu s-a stabilit prima finalistă a competiției. 1-1, vom trece din nou la furcile caudine ale executării loviturilor de pedeapsă cu călcâiul de la centrul terenului. Arbitrul trage din nou la sorți. Hai, de la ce poartă dați? Militarul execută prima lovitură de pedeapsă. Și mingea trece puțin pe lângă poartă. Dinamic a executat, pardon, nu Militari. Denisa Căldărar, Aida. Acum Mihaela Costache, cea care a marcat toate golurile până acum pentru această formație. Nu greșește, execută tare, înscrie 1-0, deci pentru Lebăda. Invitate la calm, să nu se grăbească fetele, dar uite că e o a doua execuție care nu e cadrată cum trebuie. 1-0 și dacă echipa Lebăda marchează acum, se califică în finală. Da, mult pe lângă, imprecisă lovitura. Sunt obligate să marcheze cele de la Dinamic ca să rămână în joc. În cazul unei ratări, Lebăda se califică. Da, și Lebăda este finalista competiției, scor general 2-1, se termină, așadar, chiar dacă nu mai este executată și ultima lovitură de pedeapsă, Lebăda așadar în finală. Trecem repede prin studio, după care vom reveni.